fac bună iarba. Joti, ce faci din dormi? Mine neg sarem. Ia lupata, Joti. Eu este lupata. Acum, baba. Alanda, acolo roșia aproape la tine ce este? Joti, roșia. Alanda rătivichele, nu vezi lângă tine? Ia-o, acați-o lupata. A rămas? Na, a dus loc Cristina, Joti. Adu-și altă Cristina, baba. Adu-și tine, Nicola, baba. Ce faci tine, Joti, ora? Stea cu voi, baba. Au, stau mine de nu fugi. Mine neg acum. Neg baba. Eu sunt Nicola, baba, tine? Du-te. Du-te, Nicola, baba, tine. Ce mu trebuie să, Joti? Neg baba. Arame locul și du-te. Vede că ca baba. A tața asta e așa tine dzeași miniția voa ești. Sacta, Cristina? M-ați spuru. Mi-și pare de fete bișani, nu știu. Ce faci, tora? Am puti mai iurzești. Apoi, Bravo. baba. Ce nu răte vichele să ne acasă, tora? Stau singură. Nu poți stai singură. Nu, mă, tina, nu feți. Poate și fete, nu știm. Nu pistușești, mă, Nicola, baba. Mine peste să. Mine, baba. Aia e ca mine, baba. Aia e mine. Baba, puti. Am puti? Joti, hai să te relaxează, baba, Nicola, baba.